În primul rând că, din fericire și slavă Domnului, că nimeni nu a avut de suferit, chiar dacă am observat că a fost o explozie în proximitatea unui spital și în proximitatea unei grădinițe din Taraclia. În al doilea rând, ce vreau eu să menționez este că atunci când guvernul a spus foarte clar că neutralitatea asta nu înseamnă că poți să fii apărat dacă nu investești în apărare. Noi am văzut o mulțime de trădători de patrie care au zis că nu, este suficient că în Constituția noastră scrie neutralitate și asta te păzește de explozii, de bombe, de șaheduri și așa mai departe. Noi am fost tare criticați atunci când am început acest program de creștere a capacității noastre de apărare. Și am început cu detectarea și ulterior să putem să facem investiții și în apărarea antiaeriană împotriva rachetelor balistice, rachetelor de croazieră, avioanelor, de cele care produc pierderi și impact mai mare. Și ulterior trebuie să ajungem și la protecția, detectarea și protecția împotriva acestor drone. Este un efort destul de mare, consistent din punct de vedere financiar. Țara nu și-l poate permite în acest moment și de asta avem aceste programe de colaborare și cu Uniunea Europeană, dar și cu țări membre pe bilaterală, unde să creștem capacitatea noastră de apărare. Eu mai mult vreau să zic că nimeni nu a luat exemplu și nu a studiat exemplu țărilor neutre, cum ar fi Elveția și alte state, care chiar dacă au, sau Austria, care chiar dacă au neutralitatea în Constituție, nu au ezitat să facă investiții serioase în protecția, în apărarea lor. Și nimeni nu a calculat că apărarea este o valoare economică, pentru că îți aduce stabilitate, îți aduce protecție, îți aduce mai mulți investitori.